Hyundai i20 Facelift se vrea o alternativă la mașinile de clasă B mai consacrate, cum ar fi Skoda Fabia sau Opel Corsa. Totodată, mașina testată vine cu un motoraj care pe hârtie arată promițător, turbodiesel de 1,1 litri cu 3 pistoane și 75 de cai putere. Într-un segment B atât de disputat, Hyundai nu avea cum să lipsească, mai ales că vrea să crească mult în Europa. i20 este deci răspunsul sudcoreenilor de la Hyundai în clasa mică. i20 a părut o copie a lui Opel Corsa de când a apărut pe piață, iar această restilizare primită de curând nu rezolvă mare lucru. De fapt, acum Hyundai i20 seamănă cu Mazda 2 din față și cu Opel Corsa din spate. E departe de a fi o mașină originală. Asemănările cu alte modele continuă și în interior. Instrumentele de bord par inspirate din cele ale vechiului Polo și ale lui Golf 5. Dincolo de toate acestea, i20 are câteva caracteristici care îl fac interesant. Comenzile au ergonomie foarte bună, scaunele sunt surprinzător de confortabile și potrivite și chiar și șezutul banchetei din spate e bine profilat și moale. În fața schimbătorului există un spațiu de depozitare ce poate fi acoperit, iar în zona frânei de mână și a schimbătorului mai sunt multe alte spații de depozitare. Torpedoul este mare și refrigerat. Deși mașina testată e foarte slab echipată, i20 vine totuși cu volan reglabil pe înălțime și în profunzime, precum și cu scaun pentru șofer reglabil manual pe înălțime. Lipsa închiderii centralizate cu telecomandă și a oglinzilor reglabile electric și încălzite trimit totuși această mașină în urmă cu 20 de ani. Ca să nu mai spun că Dacia Sandero poate avea un sistem multimedia cu touchscreen, MediaNav, care ar face să pălească la orice oră tot ce poate oferi Hyundai pe i20 și chiar pe modele mai scumpe. La i20 am observat în habitaclu miros de adezivi și textile ieftine, care te lasă cu dureri de cap după nicio oră de stat în mașină. Mirosul de China a fost accentuat și de covorașele foarte ieftine, din cauciuc. Să fie oare motorul cel care să facă din i20 o ofertă cu adevărat interesantă? Nici vorbă. Micul propulsor turbodiesel de 1,1 litri cu 3 pistoane e foarte gălăgios și incredibil de gurmand. Sunetul seamănă cu ceea ce poți auzi pe Fabia sau Polo 1.4 TDI, însă consumul motorului Hyundai e mai mare chiar decât la un 1.6 TDI. Concret, în oraș abia am reușit sub 10%, enorm de mult pentru o mașină și un așa motor. Singurele momente în care acest propulsor chiar consumă puțin sunt la viteză constantă și turație mică, în jurul a 1500 de rotații pe minut. Despre accelerație, ce să mai vorbim? Acest i20 atinge suta în 15,7 secunde. Pe șosea, Hyundai i20 se dovedește o mașină confortabilă și concepută parcă pentru cei care nu au mai condus până acum vreo altă mașină. Se conduce foarte ușor. Totuși, direcția e artificială, la fel ca la alte modele Hyundai, cu o precizare. Există un punct de repaus al direcției, când roțile sunt drepte, iar volanul tinde mereu către el și asta se simte ciudat în mâinile șoferului. Senzația e comparabilă cu ceea ce se întâmplă când rulezi pe linia de tramvai și roțile au tendința să-ți fure volanul din mână și să se ghideze singure cum vor. Tot așa se simte și la i20, ca și când ai rula prin niște șleauri. Hyundai i20 pornește de la 12.590 euro cu TVA, iar versiunea diesel testată costă 14.227 euro cu TVA. Niște sume mult prea mari pentru o mașină cu atât de multe minusuri. Chiar și prețul de ofertă permanentă de 11.500 euro cu TVA e mare pentru un Hyundai i20 fără închidere centralizată pe cheie, fără oglinzi electrice încălzite, cu un habitaclu pestilențial și cu un motor nou dezvoltat, dar gălăgios, puturos și gurmand.